În acest videoclip o să vă prezint 6 bridge-uri pe care eu le-am folosit în marea majoritate a timpului. Le recomand, unele dintre ele sunt recomandate pentru începători, altele nu. O să discutăm despre toate cele 6 bridge-uri în acest videoclip și o să vă dau și câteva tipsuri pentru voi. Haideți să trecem la treabă. O scurtă introducere, dacă v-a plăcut sau dacă vă place în continuare tot ceea ce fac, nu uitați să dați un like, un share sau să vă abonați aici la canalul meu. M-ar ajuta foarte mult. O chestie foarte importantă ce vreau să specific, îmi place să le numesc bridge-uri, dar ele nu sunt bridge-uri. Acesta este singurul bridge în adevăratul sens al cuvântului. Haideți să trecem la treabă. O să încep cu aceste două bridge. Sunt identice, ambele sunt marca Parker. Acesta este modelul mai vechi, iar acesta este modelul mai nou, după cum vedeți. Dar ca și construcție, ambele sunt la fel. Bun. Le folosesc în general pentru contur, pentru bărberit. Sunt foarte ușor de utilizat. Dacă recomand pentru începător, aș putea spune că recomand, numai că trebuie să practicați foarte mult la început pentru a avea un control mai bun. Dacă aveți întrebări despre aceste bridge-uri, puteți să-mi lăsați în comentarii. De exemplu, ăsta mai vechi nu-l mai folosesc, deoarece s-au slăbit cele două nituri din zona aceasta și îl utilizez pe acesta, pentru bărberii sau pentru contur. Trecem mai departe la modelul acesta. Acesta este Dark Stag Kamisuri, modelul care se folosește așa. Prin construcția lui vine cu unghiul de 30 de grade gata făcut, ceea ce este un bridge recomandat pentru începători și nu numai. Pentru contur, pentru bărberit este foarte bun, încă îl folosesc pentru bărberit, dar și pentru contur și detalii, foarte bun. Dacă aveți întrebări, lăsați-mi în comentarii. Acum trecem la bridge-ul în adevăratul sens al cuvântului și o să vă dau câteva detalii despre acest bridge. Îmi place acest bridge foarte mult, chiar mi-ar place să mai pot folosi. În momentul de față nu mai avem voie să-l folosim prin lege, deoarece trebuie să folosim lama de unică folosință. Nu mai este voie să-l folosim pe acesta, deoarece se pot transmite boli foarte ușor și de aceea nu mai este voie să-l folosim. L-am folosit, îmi place, îl mai folosesc din când în când pentru prieteni și pot avea un bărberit de calitate, chiar îmi place, îl ador. Mai am acest bridge turcez, este un bridge pe care eu îl ador, îl folosesc în general pentru contur, design și chiar și pentru bărberit, doar că nu îl recomand pentru începători, deoarece trebuie să ai un control foarte bun al bridge-ului, în așa fel încât atunci când bărberești să deții foarte bine controlul și să știi câtă presiune să pui asupra bridge-ului. Este foarte important. De aceea este un bridge care este periculos dacă nu știi să-l folosești, dar dacă ai experiență și știi să-l folosești, este un bridge minunat. Și ultimul bridge, acest bridge de la Ragnar, este un bridge foarte bun, recomand cât și începătorilor și nu numai, și celor cu experiență. Îmi place foarte mult, îl folosesc foarte des pentru contur, pentru bărberit. Este un bridge foarte bun și la fel ca și celălalt bridge de la Kamisuri, vine cu unghiul format de 30 de grade, ceea ce vă permite doar să efectuați bărberit sau contur, nu trebuie să-l mai înclinați voi foarte tare sau puteți să-l înclinați, dar foarte puțin și să aveți grijă. Finisajul acestui bridge și modul în care este construit mă face să-l ador. Chiar îl recomand din toate punctele de vedere. Dacă aveți întrebări, lăsați-mi în comentarii. Acestea au fost cele 6 bridge-uri pe care eu le am și le folosesc în marea majoritate a timpului. Depinde de preferințe. Acesta îl folosesc doar la ocazii, pentru prieteni sau cine dorește un bărberit mai old school, să zic așa. În esență, cam astea le folosesc cel mai des. Acesta a fost videoclipul meu de astăzi. Dacă v-a plăcut sau dacă vă place în continuare tot ceea ce fac, nu uitați de un like, un share sau să vă abonați aici la canalul meu. Dacă aveți întrebări, nu uitați să-mi lăsați în comentarii. Până data viitoare!